In our presentations yesterday, Prezentările noastre de ieri we spoke about parables. am vorbit despre parabole And the point that I want us to see, the point that I want to get across to you, și ideea pe care aș vrea să o vedeți is something that in my presentations I've been dealing with for a long time now. este o idee cu care am avut de-a face așa în prezentările mele de până acum. And whether you go to Brother Tabo's presentations Fie că te uiți la prezentările fratelui Tabo or Sister Tess's, sau ale or in surorites fact a number of other speakers, sau de fapt sunt și alți vorbitori, if there's one thing that you should recognize, dacă ar fi să fie un singur lucru pe care ar trebui să recunoașteți, it's this shift, this focus, este această schimbare sau să zic concentrare or a refocusing on methodology. sau mai bine zis o reactualizare a metodologiei. And people have seen this refocusing as something new, something different. Oamenii văd această reactualizare ca ceva nou, ca ceva diferit. What I see as refinement, Ceea ce văd eu este de fapt o finisare, a necessary refinement, o finisare necesară. people see as a sudden and drastic change. Dar oamenii văd asta ca o schimbare drastică și așa, bruscă. And it's a delicate balance to try to persuade people. Este balance. un echilibru delicat, așa, pe care ar trebui să-l fac eu. Adică ar trebui să fiu destul de atent atunci când văd oamenii care... So it's a delicate balance to address this issue. Ok, deci trebuie un echilibru foarte atent să adresez această And I try problemă. to explain why. Și încerc să explic de ce. The necessity of what we're trying to do. Încerc să explic motivul sau necesarul a ceea ce încercăm noi să Without a facem. refinement or a clarification of how to use these rules, Fără o reactualizare sau o clarificare a modului în care ar trebui să folosim aceste reguli, we won't be able to discover new information. nu vom fi capabili să descoperim noi informații. And that's where people are stuck at the moment, I think. Și oamenii cam la asta se poticnesc momentan, la această So in reactualizare. order to find new light, as I said in perhaps a provocative fashion yesterday, Nu ar trebui să căutăm lumină nouă, așa cum am spus ieri într-un mod provocativ. you don't need to pray. Nu trebuie să te rogi. What you need to do is learn how to use rules. Ce trebuie să faci este să înveți să folosești regulile. I'm sure in a congregation this size, people will misunderstand the point that I want to make. Sunt sigură că în această întâlnire, în această congregație, oamenii au înțeles greșit ideea pe care vreau să o And yet I evidențiez. feel compelled to make that point. Și acum mă simt nevoit sau forțat să zic această idee și să vă explic ce am vrut să zic. Because I want people to understand what's happening before their eyes. Pentru că vreau ca oamenii să vadă și să înțeleagă ce se întâmplă în fața ochilor lor. There are a few of us in this congregation who have been in this movement for a long time. Sunt unii oameni în această congregație care au fost în mișcare de mult timp, But only a few. dar doar câțiva. And it's one thing to talk about history, but another to experience it. Una este să vorbești despre istorie și alta este să o experimentezi. If those few people were to give a testimony now, Dacă acei oameni care sunt de multe mesaje ar fi dat o mărturie acum and I were to ask them, și what i-aș was the întreba, major event of 2005? care a fost cel mai mare eveniment din 2005, I think it would just be one subject. cred că ar fi un singur subiect. And our level of that one subject was very shallow and narrow. Iar acel subiect din 2005 era destul de îngust, așa, nivelul nostru era destul de îngust în acea perioadă. And that's all we did for 12 months. Și asta a fost tot ce am făcut timp de The subject was 12 luni. 25-20. Subiectul care era destul de îngust era We had this 2520. very shallow and basic understanding of this Aveam această înțelegere îngustă și de bază a doctrinei 2520 în 2005.
We certainly had misunderstandings of it. Sigur, am avut și înțelegeri greșite a acestei perioade. And in hindsight, we can see that we were definitely making mistakes. Acum, într-o retrospectivă, putem să vedem că deja, sigur, am făcut greșeli. I mentioned that Am menționat asta because I want to compare that situation, pentru că vreau să compar acea situație which only a few of us experience, pe care doar unii dintre noi am experimentat-o, to what's happening today. cu ce se întâmplă acum. And ask yourself what's happened in the last 12 months. Întrebați-vă ce s-a întâmplat acum timp de 12 Or if we luni. were to say from the last international Sau mai council. bine zis, aș vrea să vă întreb câte s-au întâmplat de la ultima noastră întâlnire To internațională. start to list Dacă ar fi, the challenges that each of us have been confronted with. dacă ar fi să facem o listă cu toate provocările pe care le-am avut și cu care ne-am confruntat din anul trecut, In the past, this movement would be lucky if we got one of these issues per year. în anul trecut această mișcare era norocoasă dacă măcar avea o singură provocare timp de un an. Acum sunt mult mai multe. Time setting, Acum a apărut, setarea change datelor. of leadership, A apărut schimbarea liderilor. an implementation of what genuine equality looks like. A apărut o implementare a ce înseamnă egalitatea între sexe. Ein Inkraftsetzen von dem, was Gleichheit bedeutet. We're now telling you what TV programs to watch, Nu îți spun la ce să te uiți la televizor, ce program să te uiți. and which ones not to watch. Și nu îți spun la care să nu te uiți. We're telling people from the United States how to even understand their system of governance. Noi spunem cum ar trebui ca oamenii din Statele Unite să înțeleagă sistemul lor de guvernare. Nu învățăm altceva. Every single one of these changes, and there are more than I've listed, Fiecare dintre aceste schimbări, de fapt sunt mai multe decât am enumerat eu acum, timp de un an au apărut aceste schimbări. in the past, În trecut, we would have had months to familiarize ourselves with those issues. în trecut am fi avut nevoie de luni ca să ne familiarizăm cu aceste provocări și să le acceptăm. And today, Dar acum we're in a different world. We're in a different dispensation. suntem într-o nouă lume, într-o nouă dispensațiune. Not only are we required to handle a multifaceted doctrine Nu or numai message, că ni se cere să avem de face cu o doctrină cu mai multe fațete, we're also required to go back into history and recognize the things that we were doing wrong and correct those mistakes. ni se cere să ne uităm în istorie, să recunoaștem greșelile pe care le-am făcut și să le corectăm. And if you're at the front and you look back, Dacă ești în față și te uiți în spate, we see that this movement has grown. vei vedea că mișcarea asta a crescut foarte mult. Just the sheer size of this movement now, just the sheer size, makes it a challenge just to remain organized. Chiar și faptul că a crescut mișcarea acum în ultimul timp este o provocare pentru noi ca să rămânem This is organizați. not just an issue for those who are leading, it's an issue for those who are being led. Nu este doar o problemă pentru cei care conduc, ci este o problemă și pentru cei care se lasă conduși. So if you feel stressed Dacă te simți stresat or nervous or agitated sau nervos sau agitat or any type of ill feeling, sau oricare alt sentiment, it should not come as a surprise to you. nu ar trebui să fie ca o surpriză pentru tine. But one thing each of us has to accept, Dar un singur lucru ar trebui să fie acceptat de fiecare dintre noi. and it's this point, Și este această idee. that there is no human being Nu este nicio, who is driving this agenda. nu este nicio ființă umană care conduce această mișcare. And not only that, Și nu numai there is asta, no human being who's driving the timetable of this agenda. și nu este nicio ființă umană care să conducă timpul sau setarea timpului pe această So if you agendă, pe don't această feel that you mișcare. have time to take a breath before the next
explosion happens, Dacă tu crezi că ai timp să îți tragi o respirație înainte să apară o nouă explozie de informație, die alte Thematik zu verstehen, bevor sozusagen die nächste Explosion hochgeht. have some sympathy for those who have to deliver those things. trebuie să ai o simpatie pentru cei care trebuie să dea această explozie. I want us to realize that we're all in the same situation. Aș vrea să știi că suntem toți prin aceeași situație. None of us want to push these things at such a pace, Niciunul dintre noi nu vrea at such a speed. Niciunul dintre noi nu vrea să conducă aceste lucruri cu asemenea viteză. And if you feel you're being pressured or forced into making decisions that you're not ready to make, Dacă te simți forțat sau presurat să faci aceste decizii pe care momentan nu ești în măsură să le faci, as we spoke in our first presentation, așa my cum first one, așa cum am vorbit în prima prezentare, that you need to recognize who to apportion blame to. trebuie Who să to blame. recunoști pe cine să dai vină. I'm suggesting blame God. Eu zic că ar trebui să dai vina pe Dumnezeu. This is in God's timetable. Aici totul este în mâna lui Dumnezeu, în timpul lui. I want to say the following point Aș vrea să spun punctul următor, without appearing to be accusative. fără să par că sunt acuzator. Ohne den Anschein zu geben, dass ich eine Anklage erhebe. Now, this movement Această mișcare has been complicit in creating a situation that we find ourselves in today. Această mișcare Complicit. este un complice în situația Conspire în together, care... they're to blame. Da, deci această mișcare este un complice. This movement has been complicit. They've been involved Da, această mișcare este un in complice creating the situation that we find ourselves in. în a crea această situație în care ne aflăm noi acum. I'll use the word the mess that we're in. Mai bine folosesc în mizeria în care ne aflăm. But I don't want to say that in an accusative fashion. Dar nu vreau să zic asta într-un mod acuzator. In between meetings, I try to speak with people, Între întâlniri încerc să vorbesc cu oamenii. and often those discussions are doctrinal ones, as they should be. În general, aceste discuții sunt discuții doctrinare, așa cum ar trebui să fie. And a recurring question is the subject of 9/11. Și o întrebare care tot apare, The recurring question over and over again. care tot repetă, este despre subiectul 11 9 What are you noiembrie. saying about 9/11 18 years later? Nu am înțeles. Cred că a zis că noi am Because we're certainly not saying the same thing that we used to. Noi n-am spus despre 9 noiembrie acum 18 ani. And people want answers. Da, deci noi de-abia acum am spus despre 9 noiembrie, iar oamenii They vor don't just întrebări, want vor răspunsuri la întrebări. Someone like me to explain what our current understanding is. Nur nicht von mir zum Beispiel mein aktuelles Verständnis wissen. What they require is an explanation of what went wrong. Ok, deci ceea ce vor oamenii să audă de la mine nu este un răspuns de fapt, ci vor să audă And when I use the word wrong, ce au greșit people ei în toată treaba become asta. nervous Iar când folosesc cuvântul greșit sau, da, oamenii devin agitați. because they can't understand where to apportion the blame. Pentru că ei nu înțeleg care porțiune trebuie să fie, să dăm vina pe ce porțiune din mesajul ăsta. Was God wrong? Did he make a mistake? Cine a fost de vină în toată treaba asta? A fost Dumnezeu? El a făcut o greșeală? The people in leadership positions in that past history, were they making mistakes? Should we blame them? Sau erau liderii din trecut au greșit? Sau au făcut ei, pe ei să dăm vina? Au făcut ei It's greșeală? these types of questions, Cam aceste întrebări, not specifically the question about 9/11. pe asta se baza întrebarea. Nu era chiar despre But 9 to noiembrie. understand our own history that need to be answered. Dar oamenii vor să înțeleagă istoria și vor răspunsuri la asta. It's difficult to do this in a group setting because you don't have an interaction. I don't know what you're thinking. Este greu să faci asta într-un grup mai mare unde nu ai așa interacțiune. But what I want to suggest that you need to be thinking, I want to direct your thought processes, Dar ceea ce vreau și cred că ar trebui ca voi să vă gândiți
vorschlage, wie er denken sollte. As in the story of Habakkuk, chapter 1, Așa cum a fost în istoria lui Habacuc, capitolul 1, we need to be actors. trebuie să fim actori. The biblical term is hypocrites. Termenul biblic este ipocrit. An actor is someone who acts. Actor, adică un ipocrit. Yeah, it's the same. It means the same. The biblical term is a hypocrite. Termenul biblic este un ipocrit. A dictionary definition of a hypocrite is someone who acts a part that they're not in reality. Descrierea în dicționar a ipocritului este cineva care se preface că face ceva, ceea ce nu este el în realitate. Este un actor. So, in that story, În acea Habakkuk istorie, chapter 1, în Habacuc, capitolul 1, Habakkuk is going to do a one-man play. Habacuc va face o scenetă care conține un You've singur probably om. seen, maybe you haven't seen, actors do this. They paint half of their face as one person, half of the face as the Nu știu other. dacă ați and they văzut, turn sunt unii sideways. actori care își pictează fața într-un fel, jumătate de față într-un fel și jumătate de față în alt fel. Și sunt practic doi oameni și se întorc în funcție de scena pe care o au. So that's what Habakkuk is going to do. Cam asta face Habacuc. If you get an opportunity to read Habakkuk 1, Dacă ai I think you can oportunitatea see that. să citești Habacuc 1, sunt sigură că vei vedea acest lucru. So if we can see that's what he's doing, Dacă putem vedea că asta e tot ceea ce face el, what I want to suggest ceea ce sugerez is that he takes the role of God este că el ia rolul lui Dumnezeu and he takes the role of the people. și ia rolul și al oamenilor. And this is the same dynamic, the same thing that we need to be doing today. Și asta este aceeași dinamică, același lucru pe care noi ar trebui să-l facem So astăzi. when people ask me this question, Când oamenii mă întreabă îmi pun această întrebare, my response is the following. răspunsul meu este următorul. Put yourself in God's place. Pune-te în locul lui Dumnezeu. Pretend to be God. Prefă-te că ești Tell me Dumnezeu what you would do și spune-mi ce ai face if you were him dacă ai fi fost el. in 1989 În 1989 and you're about to create this movement. și ești cât pe ce să construiești această mișcare. How would you approach the whole subject, the whole Cum issue? ai abordat toată povestea aceasta? Cum ai construi această And I'll tell you what mișcare? everyone's answer is. Și vă spun care a fost răspunsul tuturor oamenilor. It's universal. E universal răspunsul ăsta. I don't know. Nu știu. Everyone says that. Toată lumea spune nu știu. And then I say, well, why are you asking me the Și question? atunci de ce mă întreb pe mine aceste lucruri? Because I don't know either. Că nu știu nici eu. But let's try to pretend to be God. Dar haideți să încercăm să ne prefacem că suntem Dumnezeu. Pretend. Now, I alluded to this issue yesterday, Am elucidat această problemă ieri. spoke to this point. Jesus had to come to earth, Iisus a trebuit să vină pe pământ, which is a parable care este o parabolă. that the spiritual being has to become a natural, literal person Este o parabolă prin faptul că o ființă umană, o ființă spirituală trebuie să vină și să se îmbrace because to într-o ființă understand the naturală. spiritual, you first have to have the natural. Că odată ce ai spirituală trebuie să ai înainte naturalul. Deci este o parabolă. So I think everybody should be reasonably comfortable with that. Cred că fiecare ar trebui să fie confortabil cu această idee a parabolei. Even if you don't recognize the implications of that to its depth. Chiar dacă nu înțelegi profund implicația acestor lucruri. I think it behooves every one of us to meditate upon that singular point. Cred că este necesar ca fiecare dintre noi să medităm la acel singur But it punct. gets worse Dar devine mai dificil. because what you will do, Pentru că ceea ce vei face, which people are reticent to do, which they refuse to do, reticent, reticent, un lucru la care oamenii sunt is reticenți, to
juxtapose or Este- compare and contrast este să or put that to a parable. este să juxtapună, să compară sau să contrasteze sau chiar să pună o parabolă în acea poveste. But that's exactly what Paul is prepared to do. Dar exact acest lucru este pregătit Pavel. Turn himself into a God. El se transformă într-un Dumnezeu. And he has such confidence Se transformă pe sine într-un Dumnezeu și are așa o that he's mare able to încredere say, you can follow me safely. încât el spune, poți să mă urmezi pe mine în siguranță. And I would imagine none of us would be prepared to make that statement Și sunt sigur că niciunul dintre noi nu ar fi pregătit să facă această declarație. because we hide behind what? Pentru că, de fapt, ne ascundem în spatele la ce? Methodology. În spatele metodologiei. Look at the method, don't look at the person. Uite-te la metodă, nu te uita la persoană. Look at the message, not at the messenger. Uite-te la mesaj și nu la mesager. We are rapidly coming to a place Rapid ne ducem către un lucru, ne îndreptăm către un lucru that is no longer going to be an option. care nu va mai fi pentru mult timp o opțiune. To understand the message, Ca să înțelegi you have mesul, to identify the messenger. ca să înțelegi mesajul, trebuie să identifici mesagerul. We already see that in The- the external events that are going on. Deja vedem asta în evenimentele externe care au loc în jurul nostru. We're already identifying individuals in the world Deja identificăm indivizi în lume. and how do we identify them? Și cum le identificăm noi? By their message. Din mesajul lor. And so the message and the messenger are beginning to be one. Deci acum începe ca mesajul și mesagerul să devină unul. And this should not be a surprise to us Și nu ar trebui să fie o surpriză această unire if we understood the lines. dacă am înțelege liniile. Things that we've pushed into the future Lucrurile pe care le-am îndreptat către viitor, because our lack of understanding of the role of the third angel din cauza înțelegerii noastre infime a rolului celui de-al treilea înger, we find are actually occurring in the present history. So, a test question. O întrebare test. We're all experts on the third angel. Cu toți suntem experți al mesajului celui de-al treilea înger. So think about the answer. Gândiți-vă la răspunsul. Unfortunately, I can't get you to shout out because it would just be a noise. We have a number of waymarks. Aveți un număr de And marcaje we have the third angel's message running through history. și avem mesajul de-al treilea înger care merge prin istorie. As Sister Tess was saying, when you go from the Millerite history to our own. Așa cum spune sora Tess, când treci de la istoria minerită la timpul nostru, So the third angel's message. cea de-a treia sălie îngerească, I'll put. This is not a complete reform line. aceasta nu este o linie de reformă completă, It's just stylistic. e doar așa I'm going to put the binding off here, o să pun aici închiderea timpului de probă sau secerișul which is sau a dangerous thing to do. legarea, care este un lucru But dangerous. I'm going to put that binding off there. Este un lucru periculos să facem asta, dar voi Because our pune understanding, legarea acolo, 2-3 years ago. așa cum am înțeles perhaps noi acum longer. 2-3 ani. Because we associate the binding off Pentru că noi asociem legarea sau timpul de legare with harvest. cu secerișul. Do we agree with that? Suntem de acord cu asta, nu? Yeah? Okay, so there are good enough people. Sunt destui oameni care sunt de So what I acord. want you to do, Ceea ce vreau să facem tell me when to stop. este să-mi spuneți când să mă opresc. Third angel's message is running through history. You Deci, tell me when it să-mi stops. spuneți când să mă opresc. Deci al treilea înger merge prin istorie. Să-mi spuneți când să mă opresc. But don't stop. I'm going to go past. Ok, the board. dacă nu spuneți stop, o să merg peste tablă. I'll try again. Încerc din nou, fiți pe fază. We don't wait for this. Când să mă opresc? Okay. Oh, sorry. Yes. So everybody got it. So I'll do it again. O să fac din nou. You tell me when to stop. Spuneți-mi să mă opresc. Stop here. Oh, at the beginning, stop here. La început să mă opresc? Okay. Someone wants you to stop here. Cineva mi-a spus să mă opresc aici?
Here? Și cineva aici. Here? So we stop here. Și cineva mi-a spus să mă opresc aici. Everybody agree? Toată lumea de acord? What waymark is this? Ce marcaj e ăsta? Have a think, because if this is the harvest, Dacă aici este secerișul, we're saying this is close of probation. am spune că aici e închiderea timpului de probă. So the third angel's message does not go to the binding off. Deci, a treia soare îngerească nu merge către seceriș sau legare? Fearfulness is work. Înfricoșătoare este lucrarea lui. The work of the third angel. Și anume lucrarea îngerului al treilea. What's he required to do? Ce trebuie el să facă? Care era misiunea lui? To bind off people. Să or bind off the lege message. oamenii, să lege mesajul. To select and bind. Să selecteze și să lege. So we're confident that it's here. It Deci ends. suntem încrezători că aici e sfârșitul. Some people want to move it on. Unii oameni vor să ducă mai departe cea de-a treia solie. So the reason why I mentioned that Motivul pentru care am menționat acest lucru is because the way we saw things in the past este pentru că modul în care am văzut lucrurile în trecut, the way we read things in the modul în past care am citit lucrurile în trecut, really need addressing today in order to understand correctly what's actually occurring. trebuie să elucidăm lucrurile pe care le-am înțeles în trecut într-un mod mai bine, astfel încât Too să many înțelegem of us- exact ce s-a întâmplat. If we said this was the close of probation Mulți dintre noi, dacă am spune că aici este închiderea timpului de probă, and this was the Sunday law, iar aici legea duminicală, too many of us would do this. mulți oameni ar face asta. The arrival of the third angel. Sosirea celui de-al treilea înger. If that was the arrival of the third angel, you want to know when the empowerment of the third angel would Dacă be. acolo a fost aterizarea celui de-al treilea înger, trebuie să știi și care este împuternicirea lui și unde se plasează. And we can quickly get into a really difficult situation, a mess. Și putem foarte rapid să mergem într-o situație destul de dificilă, într-o poticnire. And I want to suggest the reason that we've got into this mess Vreau să zic că motivul pentru care ne-am poticnit is because we haven't read carefully. este pentru că nu am citit cu atenție. And whose fault is that? Și a cui vine asta? Cine e de vină pentru asta? So be careful to answer, Fiți atenți la răspuns, because your answer should be, pentru că răspunsul vostru ar trebui să fie you don't know. nu știu. You don't know Eu nu știi because you don't know the study that I'm doing or the point that I want to make. pentru că nu știi studiul pe care eu vreau să-l fac sau ideea pe care vreau să o spun. So I just really want us to be circumspect, Deci ar vrea să fim to be foarte, careful. foarte atenți, circumspecți. Habakkuk chapter 1. Habacuc, capitolul 1. Are you either God Ești or human? Dumnezeu sau om? And we have to factor in both dynamics Și trebuie să lucrăm în ambele dinamici to understand how to deal or address with these issues, Ca or să- how to address these issues. ca să știm cum să adresăm aceste probleme. And the reason why this becomes important Motivul pentru care acest lucru devine important, is because the subject is not as straightforward as we think. pentru că subiectul nu este la fel de evident pe cât am crede noi. So we'll go back to the story of the Millerites. Ne vom uita la istoria mileriților. The test begins in 1798 at the time of the end. Testul a început în 1798, la timpul sfârșitului. They're not actually tested until the message is formalized. Ei nu sunt testați până când mesajul nu e formalizat. Hopefully we're comfortable with that relationship. Sper că suntem confortabili cu această relație. There needs to be an increase of knowledge E nevoie de o creștere a cunoștinței before you can test someone. înainte să testezi pe cineva. But if we begin the story there, Dar dacă începem istoria sau povestea acolo, time at the end, timpul sfârșitului, so I try to draw larger out.
People say I don't write large enough. Time of the end, Timpul sfârșitului, increase of knowledge, creșterea cunoștinței, the formalization. formularea mesajului. 1798, 1798, 1818, 1818, and 1833. 1833. I want to see in each of those dynamics there's a little waymark here. Vedem că este și un mic marcaj aici. 16 and 31. 1816 și 1831. So here's the first angel's message. Aici este prima solie îngerească. From the very beginning, De la început and in our story, și în istoria noastră, the beginning will be here at the increase of knowledge. începutul ar fi aici, la creșterea cunoștinței. What we're able to do Ceea ce suntem capabili să is to facem take this story este să luăm această istorie and at least make it two-dimensional, și măcar să facem 2D, adică, da, which means two perspectives. adică să transformăm în două perspective. We can see it as a singular event, a year, O putem observa ca un eveniment singular, un an, and we can also see it as an increase of knowledge. sau putem să o vedem de asemenea ca o creștere a cunoștinței. I'm hoping everybody is comfortable with jumping back and forth from these two. Sper că fiecare este confortabil cu acest lucru, cu această First angel's că message sar dintr-o parte în alta. Prima solie is a message îngerească about what issue. este un mesaj despre ce problemă. Ce abordează prima solie? Not what subject, Nu ce subiect. not the subject. Deci nu vreau the subiectul, issue. ci problema pe care o abordează prima solie. Will it translate? Okay. It's the I can't remember what my question was there. Okay, what we want to see Ceea ce aș vrea să vedem is not the subject. nu este subiectul. I want to see what the issue is, the Aș vrea să problem. știu care este problema pe care prima solie vrea să abordeze. The subject is what? Ce este de fapt subiectul? Care este subiectul primei solii? The sanctuary. Sanctuarul. So that's easy to see. Asta e ușor de văzut. We could argue, Putem spune depending on what Bible verse we were looking at, că depinde la ce verset biblic ne uităm. that the subject is judgment. Putem spune că subiectul poate fi și judecată. So judgment Deci judecată is revelation. este Apocalipsa, Sanctuary sanctuarul is Daniel. este Daniel. We have to take the two subjects Trebuie să luăm ambele subiecte and bring them together. și să le aducem împreună. The Millerites do a nice job of that. Mileriții fac o treabă excelentă cu asta. But the issue is not the sanctuary or the judgment. Dar problema nu este a sanctuarului sau a judecății. What's the issue? Care este problema? Nu subiectul, ci problema. It's time. Este problema timpului. You can see that through the wording. Poți să vezi asta din cuvinte. Sanctuary. Sanctuarul. There's a question that's asked, Este o întrebare care a fost pusă, the problem that's being brought forth, o problemă care a fost adusă în evidență and the question is when. și întrebarea este când. Daniel 8:13. Daniel 8:13. And the answer is Și răspunsul este now. acum. So the answer is given in Revelation, Deci răspunsul este dat în Apocalipsa. to the question given in Daniel. Răspunsul este dat în Apocalipsa la întrebarea pusă în Daniel. Christ asked Gabriel, Hristos l-a întrebat pe Gabriel when? când. The answer comes in Revelation 14. Răspunsul vine în Apocalipsa 14. An angel comes from heaven Un înger vine din cer and says, now, și zice acum, the hour of his judgment is come. ora judecății a venit. Hopefully we can see that connection. Sper că putem vedea această So conexiune. the subject
Sorry, the issue is not judgment or sanctuary, it's time. Problema nu este judecata sau sanctuarul, ci este timpul. When you start saying, well, what time? Când începi să zici, The subject is the sanctuary and the judgment. când vezi problema timpului, trebuie să-ți dai seama că subiectul este despre if we were just sanctuar to sau stop there- judecată. Dacă ar fi să ne oprim aici And we were to say line upon line, și dacă am spune linie peste linie, which we were supposed to be learning here pe care ar trebui să le învățăm aici, in 1991. în 1991, acest subiect Hopefully we're all okay that this is 1991. a linii peste linie și sper că sunteți ok cu If we were faptul doing că am our work spus diligently, 1991. Dacă ar fi să ne fi făcut, if we were true to dacă ar principle, fi fost să ne fi făcut treaba cum trebuie, în mod diligent și am fi fost sinceri și principiali, what would we have said ce am fi spus in 1991 în 1991, that we would formalize in 96? pe care le-am fi formalizat în 1996? That we have a problem Că noi avem o problemă or a message sau un mesaj that's dealing with what issue? care are de-a face cu ce problemă în 1991? Cu ce problemă a fi avut de-a Not face? what subject. Nu subiectul, ci problema. Because what's the subject in 91, 96? Pentru că care era subiectul în 1991-1996? Not the sanctuary. Nu era subiectul sanctuarului. It's the Sunday law. Este problema legii So you duminicale. can then get Sunday law Deci puteai să iei legea duminicală and judgment. și judecata. So you can take the same dynamic, Ai fi putut lua aceeași dinamică, because what we're going to do pentru că ceea ce vom is we're face going to recycle, este să reciclăm reuse or manipulate Revelation 14. sau să manipulăm Apocalipsa 14. Offenbarung 14 verwenden und den Schwerpunkt verlegen. We're not going to use Daniel 8 now. Nu vom folosi Daniel 8 acum, We're going to use Revelation 13. vom folosi Apocalipsa 13. That's the subject. Asta e subiectul. We don't really care about the subject. We shouldn't do. Nu ne mai pasă așa de mult de subiect. Why should we not care about the De subject? ce nu ar trebui să ne mai pese așa de mult de subiect? The reason we shouldn't care Motivul pentru care noi n-ar trebui să ne mai pese is if this is 1798, este că dacă aici ar fi 1798, what was the subject back here care era subiectul aici, în această perioadă? or here or Sau here? aici, sau aici? The subject was the same, Subiectul este același sau a fost același. even if you just understand it as judgment. Chiar dacă ai înțeles doar partea cu judecata. It's not a new Nu subject. este un subiect nou. Jump back into our line. Haideți să sărim la linia noastră. 1989, 1989, 1991, 96. 1991, 1996. It's not a new subject. Nu este un subiect nou. What were we speaking about throughout this history Despre ce vorbeam noi în această istorie aici, as Adventists? ca adventiști? The Sunday law. Despre legea duminicală. So it's nothing new. Nu este nimic nou. What is new Ceea ce este nou is the subject of time. este subiectul timpului. And what do we as a movement do and say? Și ce spunem noi ca mișcare și facem? Ce facem și spunem noi ca mișcare? We do not have a message hung on time. Noi nu mai avem un mesaj care să țină de timp. So you can see Deci poți vedea that we're getting things wrong, just like the Millerites got things wrong. că noi am abordat lucrurile greșite exact cum au făcut și mileriții. Are we okay with that? Suntem de acord cu asta. So we'll go to their history. Deci merg la istoria lor. They've got two issues to deal with. Ei au de-a face cu două probleme. I want to state it in this way. Aș vrea să formulez în acest mod. Millerites Mileriții have got two problems, au două probleme. two things to address. Două lucruri pe care trebuia să le adreseze. So come away from subject and issue now. It's a two-point message. Sunt două mesaje punctuale.
when când and where. și unde. I want to encapsulate their message in these 2 points, Aș- when and where. Aș încapsula mesajul lor în aceste 2 puncte. Unde și... Nu, când și unde. In this perspective, În această perspectivă, I said subject and issue. am spus subiect și problemă. And now I'm saying the same thing, but I'm presenting it in a different light, in a different Acum way. spun același lucru, dar îl prezint în moduri diferite. When and where. Când și unde. So, when is obvious, because when would be this one. Când e evident că, mă rog, când ar fi timpul. And now we've changed the sanctuary and judgment Și acum am schimbat sanctuarul și judecata into what? în ce? Into a where. În unde? Întrebarea unde. So when we Spirit Prophecy quote to you, Deci când îți vreau să citesc un spirit, un it's citat de neither spiritul of these profetic. histories. Neither of them. It's taken from the book Evangelism, Din cartea Evangelizare, page 612, paragraph 4. pagina Evangelizarea, pagina 612, paragraful This 4. paragraph and the next one are important paragraphs that we should read and understand. Deci, Evangelizarea 612, paragraful 4 sunt foarte importante de citit. Aceste paragrafe What și he's gonna următoarele. The subtitle is False Teachers Misplace Subtitlul Prophecy. este Învățătorii falși și aplică profeția în mod greșit. What she's going to do is a compare and contrast technique, Ceea- which is parable Ceea ce teaching. face Ellen White aici este o parabolă, adică este o tehnică de comparare și contrastare. I want to read part of the first sentence. Doar vreau să citesc parte din prima propoziție. What have I just said a moment ago? Ce am spus acum un minut? Ce am spus? She's doing Ea face compare and contrast. comparare parable și teaching. contrastare, adică învățătură prin parabolă. So you know the direction of this study, Deci deja știi direcția acestui studiu. this portion of this conversation we're Această porțiune din conversație pe care noi avem. having. We'll read the first sentence. Vom citi prima propoziție. This is Evangelism 612, paragraph 4. In our day, as in Christ's day, there may be a misreading and misinterpreting of the scriptures. În zilele noastre, ca în timpul lui Hristos, are loc o interpretare greșită a scripturilor. I want you to try to remember what we've just read, Aș vrea să să încercați să vă amintiți ceea ce am citit and we're going to use Miller's rule și vom folosi to try regulile and lui Miller understand something here. ca să încercăm să înțelegem ceva aici And we're going to use rule number 1. și vom folosi regula numărul 1. Every word Fiecare cuvânt has its proper bearing upon the subject or the matter. are propria lui explicație cu privire la subiect sau problemă. For those of you who have been in the classes in France recently, you know we've addressed this subject. Pentru cei care au fost acum în Franța, în clasele din Franța, știu că deja am abordat acest subiect. So I want to direct you to that particular study if you want to see this more. Deci vreau să vă direcționez către acel studiu, în caz că vreți mai mult. What I want to do Ceea ce vreau să fac is I want to change the rule. este să schimb, I want to rephrase it and reframe it. aș vrea să schimb macazul, probabil, nu știu ce ar să Because what zică. I find people do Vreau să reformulez și să refinisez is ceea ce in am a zis. kind of robotic fashion, they just try to implement this rule and they don't know actually how to do Ok, that. deci eu vreau să schimb de fapt regula, pentru că sunt mulți oameni care în mod robotic rețin regula și o aplică, dar fără să-și dea seama exact ceea ce fac. Every word has its proper bearing. Fiecare cuvânt are propria lui semnificație sau importanță. Bearing means weight Uh, or importance. bearing înseamnă greutate sau importanță. Fiecare cuvânt are propria lui greutate. Every word has its own importance. Fiecare cuvânt are propria lui importanță. I want to change the rule. Vreau să schimb regula.
And I want us to use the rule in this way. Și vreau să folosesc regula în modul ăsta. There is only one word that's important. Există doar un singur cuvânt care este And what our important. task is to find that important word. Și misiunea noastră este să găsim acel cuvânt important. Not every word is important. There's only one important Nu word. fiecare cuvânt este important, ci este doar unul care este important. So if we to read this sentence and I ask you what is the important word, Și dacă ar fi să citim această propoziție, să vă întreb care este acel cuvânt important, you would say, tu ai spune, I don't know. nu știu. And I say, why? Și te-am întrebat de ce. Can't you read? Nu poți să citești, nu știi să And you citești? would say, Iar tu ai spune, I can read perfectly well, poți să citești perfect, but I don't know your study. dar nu știu studiul tău. So we get the dynamic. Deci ați înțeles ideea? This role-playing exercise is really useful, I think, Acest exercițiu pe care îl facem între roluri, ca și cum eu am un rol, tu ai un rol, este foarte if you can necesar. do it in this kind of mechanical fashion to begin with, Dacă pentru început poți să faci într-un mod mai mecanic, which sounds childish, ar putea părea copilăresc, but soon it becomes intuitive. dar mai încolo va deveni intuitiv And it stops us misusing or abusing these rules. și ne ajută să nu mai abuzăm regulile sau să le folosim greșit. Because they actually don't serve much purpose, I don't think. Pentru că nu cred că ne ajută așa prea mult regulile astea, If you don't know how to use them correctly. dacă nu știm să le folosim corect. So, what's our subject? Care este subiectul nostru? Parables. Parabolele. So I'd ask you what the most important word is here. Dacă te-aș întreba care este cel mai important cuvânt aici, So I'll just give it to you because we're not doing a study. haideți că vă zic eu, că nu facem un studiu acum. To me, it would be the word as. Pentru mine ar fi cuvântul ca, In our day, as in Christ's day. în zilele noastre, ca în timpul lui Hristos. Because that's the proof word that you know we're about to deal with a parable. Pentru că acela este cuvântul dovadă că noi vom avea de-a face cu o parabolă aici. Two dispensations, Două dispensațiuni, the natural and the spiritual. naturalul și spiritualul. Now you need to be careful as you approach this Trebuie să fii atent pe măsură ce abordezi acest lucru. because parables come in different shapes and sizes. Pentru că parabolele vin sub formă de, sub mai multe forme You sau can't mărimi. always do natural and spiritual. Nu poți întotdeauna să faci natural și spiritual. You cannot always do juxtapositioning. Nu poți întotdeauna să faci juxtapoziție. You cannot always do alpha and omega. Nu poți întotdeauna să faci alfa și omega. These are all synonyms for parable. Toate sunt sinonime pentru parabolă. Hopefully you can see Sper că puteți vedea alpha and omega is a parable. că alfa și omega e o parabolă. If you missed that, Dacă nu we știți did it asta, yesterday. am făcut ieri. You're here. Ești aici, This is the past, aici este trecutul, and this is so this is the future. aici este viitorul, This is the definition of prophecy. aici este definiția profeției, This would be Isaiah 46, verse 9 to 11. aici ar fi Isaia 46 de la 9 la 11. The beginning Începutul and the end. și sfârșitul. So when you go from the beginning to the end, Când vii de la început către sfârșit, you'd go first, last, mergi prima dată și ultima or dată. first, Sau la then. început și după. which gives us this notion that you have two Care ne dispensations. dă această noțiune că ai două dispensațiuni. One line O linie with another line, cu o altă linie, which is alpha and omega. care este alfa și omega. Therefore, alpha and omega is one of the definitions or one of the synonyms for parable. De aceea alfa și omega este o definiție sau un sinonim pentru parabolă. I've just condensed about 3 or 4 hours of class into a few minutes. Am condensat 3-4 ore de clasă în câteva minute. But hopefully you see the point. Dar sper că puteți vedea ideea.
We've read the first sentence. Am citit prima propoziție. It's the second sentence that we want to get to. La a doua propoziție aș vrea să ajungem. What we're looking at, La ceea ce ne uităm, sanctuary and time, de fapt ne uităm la sanctuar și which timp we've shifted to when and where. și le-am înlocuit cu And we're Când going to și shift unde? that a little bit more. In the next sentence, următoarea propoziție. they would not have ascribed the glorious second appearing of Christ to his. I missed the sentence. Dacă If the uite. Jews had studied the scriptures with earnest, prayerful hearts, their searching would have been rewarded with a true knowledge of the time, and not only the time, but also the manner of Christ's appearing. Dacă ideea ar fi cerceta scripturile cu seriozitate și rugăciune, efortul lor ar fi fost răspătit printr-o cunoaștere corectă a timpului și nu doar a timpului, ci și a modalității în care urma să vină Hristos. sondern auch um die Art und Weise des Erscheinens Christi belohnt wurden. So now our study has shifted. Deci acum studiul nostru s-a schimbat. We're back to this one. Ne-am întors aici. So that's our reference point. Aici este punctul nostru de referință. Now what are the important, I'm going to say the important words. Acum aș vrea să întreb care sunt cuvintele importante de aici. Time Timpul and manner. și modul. The time of his appearing and the manner of his appearing. Timpul apariției lui și modul apariției lui. And I'm saying that when it says time and manner, it's the same concept or thought as this. Și sugerez că atunci când spune timp sau mod, este același concept sau aceeași idee ca aceasta. How do I go from where Cum am merge de la unde to manner? la mod? Cum am trecut de la unde la mod So I want us to sau step back. modul? Aș vrea să dau un pas înapoi. What are the Millerites teaching here? Care sunt învățăturile mileriților aici? Before you respond, Înainte să răspundeți, remember she's doing a back-to-back comparison. aduceți-vă Compare and aminte că contrast. a făcut comparație și contrastare Ellen White destul de mult. So we're going to take her thoughts Deci vom lua cuvintele ei and superimpose them upon the Millerites. și le vom suprapune peste ale mileriților. I know it's the Millerites. Știu că I know it's the mileriții, Millerites. Because in the first part of the first sentence, it Știu că a says, fost in Milleriți our aici. day, pentru că spune în prima propoziție, în prima parte a propoziției, says în, us. în zilele noastre, adică la în timpul So- nostru. What are the Millerites teaching? Deci care erau învățăturile mileriților? Are they teaching where? Învață ei despre unde? Not really. Nu chiar. They're talking about the manner Ei vorbesc despre modul în care urma să vină Isus. of his appearing. Modul apariției lui Hristos, nu despre Because what's unde. their message? Pentru că, până la urmă, care era mesajul lor? The second advent. A doua venire. The Jews spoke about the first advent, the Millerites the second advent. Iudeii au vorbit despre prima venire, iar mileriții despre a doua venire. And then the time is straightforward. So we could say when and manner. Putem să spunem unde și modul. Putem spune când și modul. This where Acest is când, closely unde, attached to the manner. acest unde este atașat de modul în care vine. So I want to change the word where Aș vrea să schimb cuvântul unde to geography. în geografie. Why do I say geography? De ce spun geografie? Because when we start thinking about the sanctuary, Pentru că atunci când vorbim despre sanctuar, which is connected to the manner, care este corelat cu modul, which is connected to where, care este conectat cu unde, hopefully we can see, sper că putem vedea, most of us have pre-knowledge, unii dintre noi și-au dat deja seama, that the subject of the că sanctuary subiectul sanctuarului has already been dealt with a fost deja epuizat. 2,000 years ago. Acum 200 de ani. 2000 de ani. 1800 for them. 2000 de ani.
Who addressed the issue? Cine a adresat Who această addressed that problemă? issue? Cine a adresat problema? Paul did Pavel a făcut-o. in two clear passages, În două pasaje clare. the book of Hebrews and the book of Galatians. Cartea Evreii și Cartea Galateni. He already sets up the dynamic of geography. Aici se pune He already sets dinamica. up the dynamic. El a fost cel care a pus dinamica geografiei. Through whatever reason, Prin oricare motiv, the din oricare Millerites motiv, do not pick up on this, miloriții nu-și dau seama de asta and they make a serious mistake. și fac o greșeală serioasă. They get the geography wrong. Ei au geografia greșită. Are we okay with that? Suntem de acord cu asta? They've shifted the sanctuary Ei au schimbat sanctuarul from heaven to earth. de la cer la pământ. Ei au pus pe pământ The sanctuarul. where is now moved. Acum acest unde este Paul already mutat. told them where the sanctuary was. Pavel deja le-a spus unde este pus sanctuarul. So they're really without excuse. Deci ei nu au nicio scuză în greșeala lor. But there's an 1800-year history that gets them to the place Dar 800 de ani, 1800 de ani îi duc, like that îi other duc la hypocrite, această problemă ca alți ipocriți, Zechariah, cum ar fi Zaharia, who also didn't understand about the sanctuary care de asemenea el n-a înțeles despre sanctuar, because he's acting the part pentru că of God's people. el face He's acting the part of God's people. face sceneta ca fiind poporul lui Dumnezeu, adică He's a acting a full-blooded part. Jew, El este un iudeu cu and sânge. he doesn't understand what all of these things mean. Este un iudeu în sânge și nu înțelege He ce becomes a înseamnă toate symbol, aceste lucruri. an actor. El devine un simbol, un actor. So these people Deci acești oameni have lost sight of geography. au pierdut geografia, au pierdut urma geografică. They've moved the sanctuary from heaven to earth. Ei au mutat sanctuarul din cer la pământ. And what will that force them to do? Și ce i-a forțat să facă? If you change geography or where, Dacă schimbi geografia către de la unde, what will change? dacă schimbi geografia sau cuvântul Go to our unde, quotes. ce schimbi de fapt? What were the two things they were supposed to know? Dacă ne uităm în citatul acesta, care sunt două lucruri pe care Time trebuie să le știm? and Timpul și manner. modul. What it looks like. Cum arată? So you come back here, Deci tu vii aici, you shift geography, schimbi geografia what will change? și ce înseamnă că se schimbă odată cu geografia? manner. Modul. The manner of his appearing will change Modul apariției lui se schimbă. because you've changed geography. Pentru că ai schimbat geografia. So I want us to think of those two points. Aș vrea That's să- why you need to go to Daniel and Revelation. Aș vrea să ne gândim la aceste două lucruri. De aceea trebuie să mergem la Daniel și Apocalipsa. So we know that the sanctuary is going to be moved from heaven to earth. Știi că sanctuarul se va muta de la cer la pământ? There is no sanctuary on earth, no real one. Nu este niciun sanctuar pe pământ, niciunul real. So what does the sanctuary become? Deci ce devine sanctuarul? It actually becomes the earth. El practic devine pământul. And we've got some nice, thus saith the Lord for this. Și avem câteva citate, așa zice Domnul pentru asta. We, the Millerites. We could proof text that Noi, ca noi mileriți, So we putem have- dovedi asta. a level of peace and confidence. Deci avem un nivel de pace și încredere. We think we're on solid rock, but we're on sifting sand. Ne gândim că suntem pe o rocă solidă, dar de fapt suntem pe un nisip mișcător. Proof texting is dangerous. Dovada textuală este foarte periculoasă. What's the other phrase instead of proof texting? Care mai era o altă frază pentru o dovadă textuală? Pentru dovezi textuale That we said yesterday. pe care am spus-o ieri. Thus saith the Lord. Așa zice Domnul. A plain reading. O citire așa
plană, If superficială, you start doing plată, that dacă începi să faci așa, without rules, fără reguli, you become dangerous. vei deveni periculos. And what do we do with dangerous people? Și ce facem noi cu oamenii periculoși? We lock them up in prison. Îi punem în închisoare. That's where we are today. Așa suntem noi acum. But because we want to enjoy our time in prison, Dar pentru că ne place să fim în închisoare, închiși, we say like we're in this gated community. And if you have that kind of noi spunem acum că suntem ca într-un sanatoriu. Nu sanatoriu, carantină, sau cum se zice. those security guards at the front, Deci sunt gărzi de securitate în there for față. what reason? Pentru ce motiv? To stop us getting out. Ca să ne oprească să ieșim afară. But what do we say? Dar ce spunem noi? They're to stop the people coming in. Ei sunt acolo ca să oprească oamenii să vină la noi. Because what would they do if they came in? Pentru că ce fac ei atunci când vin la noi? They'd ravage our houses and destroy us. Ne distrug casele și pe noi. And this is what's crazy. Și asta este ciudat. They'll put us into prison. De asta este ciudat că Pavel este în So închisoare. we take our prison, Deci ne luăm închisoarea noastră, because we're crazy people, pentru că suntem oameni nebuni, and we give it a nice phrase or a nice title. și îi dăm un titlu sau o frază frumoasă, drăguță. What do we call it? Cum o numim închisoarea noastră? Pe închisoarea We're noastră. in hiding, Suntem în timpul de ascundere. protected from the world. They can't touch us. Suntem protejați de lume, nu ne pot atinge. It's the same story, Este aceeași istorie, same dynamic. aceeași dinamică The gated community pe care comunitatea închisă sau, cum să zic, gated, with the security guard. comunitatea închisă sau protejată de gărzi de Who's he actually securitate. protecting? Până la urmă, pe cine protejează aceste gărzi? Us Pe noi or the world? sau lumea, dacă ești They're în protecting the carantină? world from crazy people. De fapt, sau sanatoriu. Protejează lumea de oamenii Or is he nebuni protecting us from this crazy world? sau ne protejează pe noi de lumea nebună? Deci, aceste gărzi ne protejează pe noi de Coming lumea back to the nebună Millerites. sau îi protejează pe ei de noi? So they've got the sanctuary. Să ne întoarcem la wrong, the mileriți. geography. Ei au geografia sau rolul din sanctuar. They got the sanctuary wrong, the geography of it, Ei au luat, mileriții au înțeles geografia greșită și sanctuarul greșit, because they're misreading the scriptures. pentru că au interpretat greșit Scriptura, Expert on proof texting, experți fiind în metoda de vezi textuale, they just pick the wrong verses. dar They totuși just pick the wrong au verses. ales versete greșite. I should say they ignore them. Mai bine zis, le-au ignorat pe alea bune. Once you get the geography wrong, Când ai geografia greșită, what will you get wrong? ce mai ai și greșit? Evangelism 6:12. Evangelizarea 612. The manner of his appearing. Modul apariției lui. Here it is. Aici este The manner of his appearing. modul apariției lui. If you're not sure about that, Dacă nu ești sigur despre asta, we'll come all the way over here on this chart. ne vom întoarce pe această hartă aici And look, și uitați, here he's on a cloud. aici el este pe nor, The manner of his appearing, modul apariției lui and everyone knows what he's going to do with that knife. și toată lumea știe ce va face cu acea It's seceră. going to be bloodshed Seceră sau acel cuțit va distruge tot, va up to the level of the bridle. arunca sânge până We just turn all that into a nice story. până la gât. Va bloodshed, va distruge totul cu sânge. I want to just say, Este o poveste he drăguță asta. doesn't do that work. He does. Nu vreau să zic că Isus face treaba asta, ci El face, adică îngerul. Because there's two people. Sunt doi oameni aici. One does a good work, one does a horrible work. Unul face o lucrare bună, unul face o lucrare înfricoșătoare. All I want us to see, Tot ceea ce vreau să zic that they've got good contextual arguments. este că ei aveau argumente bune contextuale About making the sanctuary the earth. să facă sanctuarul pământ.
When you do that, Când faci asta, you'll get the manner wrong. ai modul apariției lui I want us greșit. to see that the manner is in Revelation 14. Aș vrea să zic că modul este în Apocalipsa 14. They're going to turn the judgment Ei vor schimba judecata into something that it was never intended to be. în ceva în care niciodată n-a fost intenționat să fie. They're going to turn it into an executive Vor judgment. schimba într-o judecată executivă. They're forced to do that. Sunt forțați să facă asta. Executive judgment Judecata means a executivă sword. înseamnă o sabie, bloodshed, killing. aruncare de sânge, We make it nice and we use omorâre, sickles. ucidere. I want us to think Vreau să vă gândiți how Millerites think. cum gândesc mileriții. I want us to think how God thinks. Vreau să vă gândiți și cum gândește Dumnezeu. So let's summarize. Haideți să rezumăm. Third angel's message. Solia Îngerului al treilea. People are putting it in different places. Oamenii pun această solie în locuri diferite. Often we put the arrival of the third here, De multe ori am pus sosirea celui de-al treilea înger aici and it didn't take much for me to persuade you și nu a durat mult timp pentru mine ca să vă conving that the third angel's message does not close here, it closes afterwards. că solia Îngerului al treilea nu se închide aici, ci se închide după închiderea timpului de probă. That was relatively easy for me to do. Asta e destul de relativ ușor pentru mine de făcut. Based upon what? Bazându-mă pe ce? Early Writings, page 118, Scrieri paragraph 1. timpurii 118, paragraful 1. The job of the third angel Lucrarea is to Îngerului al select treilea and then bind. este să selecteze și să lege. The way we used to do this. Modul în care obișnuiam să facem asta, If you're taking notes, dacă ții notițe, be warned that this is not all correct. vei fi avertizat că tot ceea ce fac acum nu Select. este corect. Adică să fii conștient And de asta. bind. Selectezi și leg. Sequencing. Secvențiere. So if you bind here, Dacă ești legat aici, you're forced to make the third angel's message in this history. ești forțat să pui solia Îngerului al treilea în această istorie. I want us to see how we're driven to the answers that we come up with. Aș vrea să vă arăt cum am ajuns noi la răspunsurile acestea. So if you said that the third angel's message is in this history, Dacă tu ai spus că solia Îngerului al treilea este în această istorie, I want to suggest that that's wrong. sugerez că e greșit. It actually ends here. De fapt, sfârșește aici. The work that goes on here is a different work, Lucrarea care are loc aici este o lucrare diferită. which makes you have to go back to these early writing quotes and rework all of this. Uite-te la citatele de scrieri timpurii și trebuie să recitești tot. So we started off Am început with that little test. cu testul With a nostru little micuț, test. cu un test micuț, To show you the problems of how we read, ca să vă arăt problema a modului în care noi citim Biblia. how easy it is to Cât de not do ușor, things the right way. cât de ușor este să nu faci lucrurile într-un mod corect. Went to the Millerite history, Am mers la istoria milerită, went to 3 waymarks, am mers la 3 marcaje, showed that the test begins with the first angel at the time of the end. ca să arăt că testul vine cu timpul sfârșitului. There are two things they have to contend with: Sunt două lucruri cu care ar trebui să avem de-a face. the time and the manner, Timpul și modul. or Sau when and where, unde și când. or when and location, Sau or când geography. și locație sau geografia. We use two books, Daniel and Revelation, Folosim două cărți, Daniel și Apocalipsa. the sanctuary and judgment. Sanctuarul și judecata. One's going to give you the earth, Una îți va da pământul. and once you've fixed that the earth is a sanctuary, Odată ce ți-ai fixat în minte că pământul este sanctuarul,
when you address the issue of judgment, Când vei adresa ideea judecății, you're forced to conclude that it's the executive judgment, this one here. ești forțat să concluzionezi că este judecata executivă cea de aici. I try to explain it this way, that this was the subject and this was the problem or the issue. Aș vrea să... Am încercat să explic aici este subiectul și aici este problema sau... Da, problema. You bring that into our time, Dacă aduci în timpul nostru, we're dealing with two things, avem de face cu două lucruri. the Sunday law Legea duminicală and then the time. și timpul. Now, we made a mistake from the very beginning Am făcut o greșeală chiar de la început. when we refused to accept time, Când am refuzat să acceptăm timpul. all based upon a misreading of the spirit of prophecy. Toate lucrurile bazându-ne pe o înțelegere greșită a spiritului profetic. What does misreading look like? Cum arată înțelegerea greșită? Does it mean we can't read English? Înseamnă că nu vom putea înțelege engleza sau ce? Limba? No. Nu. So when people say, will you explain this verse? Când spune lumea, poți să-mi explici acest verset? I would respond, Aș răspunde, you explain the verse before and the verse afterwards and the book. The dynamics in which that prophet is living, why they're saying what they're saying. înainte să-ți răspund eu, ți-aș spune, explicăm în versetul dinainte, versetul după, mi explicăm întreaga carte, explicăm modul în care I'm trăiește, suggesting common sense questions. modul în care trăiește omul acela. Aș spune, dați-mi întrebări de sens comun, Cannot just go întrebări to a logice. verse and say, poți- thus saith the Nu Lord. poți merge la un verset și să spui, așa zice Domnul. Trebuie să înțelegi tot contextul. And that's what we did Și asta am făcut. when we were here. Când am fost aici. 89, 89, 91, 91, 96. 96. We said, Am spus we've got the subject că avem subiectul and we're not going to break the word of God and give the time. și nu vom lua cuvântul lui Dumnezeu și vom da timpul. So we did some foolish halfway house Am făcut and said, we're nearly there. am făcut așa o aproximație prostească And și am that's spus where we began to go wrong. suntem aproape de final și atunci am început să That's where we înțelegem began greșit. to fail in our mission. Acela a fost începutul eșuării misiunii noastre. Just like the Millerites began to fail in their mission. Exact cum au făcut mineriții și au început să eșueze în misiunea lor. Now remember, Aduceți-vă aminte, Habakkuk chapter 1, Habacuc, capitolul 1. you've got God's perspective Ai perspectiva lui and man Dumnezeu or human's perspective. sau perspectiva oamenilor. And both of them have to be addressed. Și ambele situații trebuie să adresate. Continue this thought in our next presentation. Vom continua în următoarea prezentare. Pray. Să ne rugăm. Heavenly Father, Tată Ceresc, we thank you, Lord, for your goodness and mercy. îți mulțumim pentru bunătatea și mila ta. We each want to pray Fiecare dintre noi ne during rugăm this camp meeting în această congregație, în această tabără, that we have a special endowment of the Holy Spirit, să avem o primire deplină și specială a Duhului Sfânt, that we would have willing hearts and open minds să avem inimi deschise și minți deschise, to try to understand how to use these rules. să încercăm să înțelegem cum să folosim aceste reguli. If we see one piece of information that we can hold on to, Dacă putem vedea măcar o singură piesă de informații de care help putem us să ne to ținem, hold on to that and add to it. ajută-ne, Doamne, să ne ținem cu putere de acea informație și să mai adăugăm la ea. Please bless us Te rugăm să ne binecuvintezi and guide and direct us. și să ne ghidezi și direcționezi. In Jesus' name. În numele lui Iisus. Amen. Amin.